Bună și mă bucur tare mult că ai venit astăzi pe canalul nostru de YouTube. Vreau să-ți prezint o idee de afacere, o oportunitate care se desfășoară în peste 100 de țări și teritorii, pe care eu o dezvolt de foarte mulți ani și cu mare succes. Dă-mi voie să mă prezint, sunt Corina Cocoș, economist de profesie, am doi copii, am lucrat ca inspector la Banca Națională, dar datorită acestui proiect pe care l-am întâlnit și l-am dezvoltat în paralel cu creșterea copiilor și jobul meu, am avut succes, ca atare, la un moment dat mi-am dat demisia de la bancă. În acest moment sunt antreprenor și mă bucur de rezultatele acestei afaceri. Haide să îți împărtășesc și ție ceea ce eu fac de ani buni și care mi-aduce foarte mare succes. Iată aici ce-ar fi dacă ai porni o afacere proprie. Vorbim de o investiție minimă, mai precis 108 lei, și dacă suma aceasta înseamnă o sumă fabuloasă, dăm voie să spun că este la îndemâna oricui și mi se pare extraordinar să poți începe o afacere doar cu această sumă modică. Program flexibil. Dacă ești o persoană cu adevărat ambițioasă și îți dorești mai mult de la viață, categoric vei găsi o oră, două pe zi și o să vezi cât de ușor se poate construi această afacere, pentru că foarte mult ne desfășurăm în mediul online. Este o alternativă la consum, la tot ceea ce consumi în acest moment și care, practic, îți ia banii din buzunar. Acest proiect vine să te ajute, făcând în continuare același lucru, să consumi produse, dar de data aceasta să devii consumator, adică să faci bani consumând. Cu o strategie stabilă, da, e foarte important să știi că există un sistem care te va ajuta de pregătire, de dezvoltare personală, de dezvoltare spirituală, de tot ce înseamnă succes în acest moment pentru tine. Apoi, cu o echipă, vine cadou pentru tine să te ajute, să te susțină, să te încurajeze. Practic, ai afacerea ta, dar echipa te va ajuta să dezvolți propria afacere. Și foarte interesant în acest proiect, o putem lăsa moștenire. Ceea ce mi se pare uimitor, să poți lăsa o afacere moștenire și de-a lungul atâtor ani prin care au trecut parcurgând această afacere, am văzut persoane, vorbim la nivel mondial, de oameni care sunt la a doua și la a treia generație în acest proiect. Hai să mergem mai departe și vedem aici pe acest slide 4 căi prin care să obții venituri. Conceptul aparține în esență în cartea Cadranul banilor de Robert Kiyosaki. Știm cu toții că atunci când ne gândim la educație financiară, cărțile de bază, de căpătâi, să spun așa, sunt cărțile lui Kiyosaki. Și ce ne învață Kiyosaki este următorul lucru. Că în partea stângă există angajații și liberi profesioniștii, care sunt 90% din oamenii lumii și doar 10% din prosperitate. Angajat însemnând să ai o slujbă, iar liber profesionist să fii proprietarul unei slujbe, gen contabil, notar și așa mai departe. Dar noi îți putem arăta cu această oportunitate cum poți să treci în partea dreaptă a cadranului, exact ceea ce spuneam că ne învață Kiyosaki, să pui banii să lucreze pentru tine și să creezi active. Adică, cu alte cuvinte, să creezi venituri pasive care să-ți dea o stabilitate financiară, o flexibilitate financiară și, de ce nu, o siguranță. Deci, în partea dreaptă, aici se inversează procentele, sunt doar 10% din oameni cu 90% din prosperitate. Și aici sunt proprietarii de afaceri și investitori. Proprietarii de afaceri dețin un sistem care lucrează pentru ei, iar investitorii au învățat cum să pună banii să lucreze pentru ei. Asta ți vom arăta și noi astăzi. Și chiar am învățat aici cum să punem banii să lucreze pentru noi, dar în primul rând cum să creăm active. Asta spuneam, trebuie doar să fii o persoană ambițioasă, să pui întrebări, să stai cât mai aproape de persoana care te-a invitat la această prezentare și să afli toate secretele care sunt în interiorul acestei afaceri, pentru că vorbim despre afaceri. Cum se generează veniturile? Știm cu toții, modelul clasic de afacere, din modelul economic, da? Un producător produce produse cu 40%. Ajungem la noi clienții finali, noi toți ne regăsim în acest segment de client final cu 100%. De ce? Pentru că pe parcursul traseului acestui produs care ajunge la un detailist, evident că se vor adăuga
cheltuieli cu reclamă, cu transportul, da? Practic ridicând prețul produsului. Și deci noi închidem acest lanț comercial, nefavorizați fiind, pentru că dăm mult mai mult față decât prețul de producător. În modelul nostru de afaceri, acest producător îți propune următorul lucru. Evident, produce și el tot cu 40%, dar el spune așa, dacă vii pe platforma mea comercială, îți faci un cont, consumi și îmi promovezi produsele și afacerea, eu voi împărți profitul cu tine. Cu alte cuvinte, noi valorificăm lanțul de distribuție în avantajul nostru. Și mie asta mi-a sunat foarte bine în momentul în care am auzit ideea acestui proiect. Pentru că m-am gândit, oricum dau banii pe produse, dar nimeni nu mă plătește pentru asta. Și dacă e vorba să iau cu preț de producător, pentru că despre asta este vorba, să te înscrii direct la producător pe o platformă comercială, făcându-ți un cont, da, care durează câteva minute să-ți faci un cont, și în loc să cumpărăm produse de peste tot, doar că am auzit o reclamă și ne-a încântat, vom lua produse pe care le studiem, le analizăm, stăm de vorbă cu persoana care ne-a invitat, ne arată cum se folosesc aceste produse și ce avantaje avem folosind aceste produse și din start avem avantaje. Spuneam, primul avantaj e că vei lua cu preț de producător aceste produse. Și mai mult decât atât, haideți să vedem cum acest producător ne plătește foarte bine pentru a promova informația. Cu alte cuvinte, eu cu asta mă ocup. Și în modul acesta fac bani. Și o să mai vedeți o idee pe parcursul acestei prezentări. Nu e vorba doar să devii consumator, ci cum să-ți mărești posibilitatea de a avea venituri din mai multe surse. Pentru că eu am înțeles un lucru, oamenii de afaceri, tot de la Kiyosaki am învățat, nu țin ouăle într-un singur coș. Ei întotdeauna vor avea mai multe surse de venit. Și dacă în acest moment tu spui, am 2 joburi, mi-e suficient, eu vin și îți spun că e bine să mai ai și o altă sursă de venit, pentru că în felul acesta vei fi la adăpost cu ceea ce, iată, ce ni se întâmplă în acest moment cu criza pandemică. Ok, haideți să vedem mărcile de elită, pentru că ți-ai pus această întrebare, oare despre ce produse este vorba? Avem mărci de elită, avem produse extraordinare, avem produse premium, calitate minunată. Raportul calitate-cantitate-preț este cel mai bun, sunt produse care nu mint și mai mult decât atât, vedeți în dreapta sus, satisfacție de 100%. Asta înseamnă o garanție a satisfacției de calitate și mai mult decât atât, dacă produsul nu te mulțumește, îl poți returna la companie, indiferent cât ai folosit din produs și banii îți recuperezi integral. Bun, și să le luăm pe rând, foarte rapid, te rog frumos, ia-ți informații suficiente ca să înțelegi ce înseamnă aceste branduri la nivel mondial. Din surse sigure, nu de la persoane care nu sunt avizate să-ți dea cele mai bune informații, pentru că vreau să te autoconvingi că sunt într-adevăr produse premium și care merită să le ai în casa ta. Vorbim de produse concentrate, ecologice, certificate, numai din surse naturale, biodegradabile și e important să știi că vin în consens cu sănătatea ta. Și în sfârșit, în casa noastră intră produse pe care chiar le merităm. Firma Nutrilite este numărul 1 în lume, există din anii 1934, așadar a trecut testul timpului de foarte, foarte mulți ani și avem niște rezultate spectaculoase. Sunt ferme organice atestate, vorbim de agricultură sustenabilă, vorbim de produse care, de la sămânță până la flacon, totul se petrece într-un timp record, așadar testează, verifică, informează-te și mai mult decât atât, cere persoanei care te-a invitat să-ți trimită un link cu o prezentare despre această gamă. Sau, pur și simplu, participă la un training despre această gamă, pentru că timpul nu ne permite. Eu vreau astăzi să vorbesc strict de oportunitate și vreau să vezi, efectiv, prezentarea fiecărei game în parte, să înțelegi despre ce produse și despre ce calitate vorbim în această afacere. Portofoliul este foarte vast, sunt foarte multe produse, 10 de produse de la gama Nutrilite.
chiar luna ianuarie am avut posibilitatea să testăm noi produse, vorbim de Nutrilite Immuno și Less Stress More Yes. Sunt produse senzaționale și care ne ajută pentru imunitate și antistres. Trecem la o altă marcă, care este cea mai bine vândută marcă din lume. Vorbim de un sistem, se numește eSpring. Este o apă tratată și purificată, dar această bijuterie o punem direct la robinetul din bucătărie. Trecem la o altă gamă și anume gama XS. XS Nutrition este o gamă gândită atât pentru sportivi de performanță, dar și pentru persoane care practică sportul ca și hobby. Aici vorbim de produse înainte de antrenament, în timpul antrenamentului și după antrenament și de o băutură XS Drink, care este varianta sănătoasă a unei băuturi energizante. Dar, atenție, nu conține zahăr, are foarte puțin carbohidrați, este echivalentul unei cafele, pentru că, da, conține și cafeină. O altă gamă extraordinară este Truvivity. Aici, practic, vorbim de o frumusețe din interior către exterior, un mod de abordare holistic a nutricosmeticelor și foarte interesant și ce am citit în ultimul timp, vorbim de prelungirea telomerilor. Asta înseamnă de a regenera celulelor și implicit de a întineri celulele noastre, deci practic ținem tinerețea pe loc. Și gândiți-vă cine nu vrea să fie tânără și frumoasă sau tânăr și frumos. O altă gamă extraordinară, sistem de spălat rufe și produse de îngrijire a locuinței. Gama de spălat rufe se numește ESA 8, o multitudine de produse pentru rufele noastre, dar de data aceasta varianta ecologică. Să știți că această corporație s-a gândit de la început de a produce numai produse organice și ecologice, au premii pentru ecologie. Mă întorc la această gamă ESA 8 și ce vreau să subliniez este că nu conține fosfați, nu conține reziduri petroliere, ci doar ingrediente vegetale, oxigen activ, nu conțin clor, deci sunt minunate pentru sănătatea noastră. Se pun cantități foarte mici, asta înseamnă o economie extraordinară în casele noastre și eu recomand tuturor în momentul în care achiziționa produsele să treacă data în momentul în care a început produsul. Și de fiecare dată surprizele au fost mari pentru că oamenii au rămas pur și simplu plăcut surprinși să vadă că o cutie de 3 kg a ajuns 5 luni de zile la o familie de 4 persoane. Adică, într-adevăr, au făcut o economie. Produsele de îngrijire a locuinței sunt deosebite, calitative, extraordinare de bune, pentru că, în primul rând, ne ușurează munca, în al doilea rând, suntem într-o societate plină de chimicale și atunci faptul că vin în casa ta produse organice și naturale, te bucuri de faptul că știi în sfârșit că nu mai ai acele chimicale în casa ta și cu un efort minim curezi suprafețele cu produse organice și naturale. Mai avem o altă gamă, se numește iCook. Poți să nu fii prea destoinică în ale bucătăriei, categoric poți să ai succes pentru că în aceste vase, cu ce ai în frigider, poți să gătești lucruri minunate. Și vă dau deja idei cum să construiți această afacere. Iată, sunt persoane care sunt îndrăgostite de partea de nutriție și predau foarte mult despre nutriție. Sunt persoane care sunt foarte dornice de a găti, deci poți să faci ateliere de gătit. Poți toate aceste lucruri să le faci, să te înregistrezi pur și simplu, da? Și ai scutit timpul trimițând înregistrarea. Dacă nu reușești, pentru că ești foarte la început, folosește aceste materiale pe care ți le dă linia ta de îndrumare și în acest fel ai economisit timp. Pentru că de cele mai multe ori aud această frază, nu am timp. Iată cum putem lucra cu foarte puțin timp. Da? Avem la îndemână soluții prin care tu să construiești această afacere cu foarte, foarte puțin timp. Mai sunt câteva mărci de elită și una dintre ele e fascinantă, e vorba de Artistry și aceasta există de prin anii 60.
Recent a intrat o nouă gamă, se numește Skin Nutrition și așa cum corpul nostru are nevoie de suplimente alimentare și tenul are nevoie de suplimente, deci aceste produse se comportă ca suplimente pentru ten. Sunt vegane, sunt testate pe oameni și nu pe animale, sunt numai ingrediente din plante. Practic, cele două mari branduri, Nutrilite și Artistry, și-au dat mâna și aici avem o experiență de peste 145 de ani luând împreună cele două game. Dacă îmi spui nu am timp, eu te asigur că cu 3 minute pe zi poți să-ți faci un ten de bebeluș, da? Practic, cu un demachian, tonic și o cremă, în 3 săptămâni se văd îmbunătățiri vizibile. Toate persoanele care folosesc această gamă de la Artistry, tenul se îmbunătățește și este vizibil întinerit. Poți, dacă te tentează această marcă, să faci clinici de cosmetică. Eu personal am îmbrățișat cu mare dragoste această gamă și în timp ce predau această idee de oportunitate, arăt și produsele de cosmetică și, evident, nu numai, dar făcând clinici de frumusețe, vin alți bani pe lângă bonusurile care îmi vin lunar. Deci, idei de a face bani avem multe, doar trebuie să îți deschizi mintea, sufletul și inima și să afli cum poți construi această afacere în N variante. Avem și partea colorată. Practic, eu le spun pensulelor noastre instrumente magice, pentru că și fără să fii o maestră în make-up, poți să ajuți persoane dragi să arate într-un fel extraordinar cu acest machiaj. Avem produse de îngrijire a corpului, gama GNH, cu miere, cu ulei de semințe de struguri, cu ulei de semințe de dovleac, din nou ingrediente naturale, nu au compuși absolut nimic chimici. Avem partea de îngrijire orală, gama Glister, pasta noastră de dinți este în top 10-ul pastelor de dinți, un bob de mazăre pe periuța uscată, îți asigură o respirație proaspătă și automat dantura arată într-un fel minunat, adică poți să zâmbești tuturor fără nicio reținere. Satinicul este gama de îngrijire a părului, pentru toate problemele podabei capilare avem varianta potrivită și haideți să vedem, în afară de a folosi produse, cum poți face bani cu această idee. Iată aici un model. Din septembrie anul trecut avem un nou plan de afaceri, se numește Plan Core, adică vin suplimentar alte bonusuri pe lângă ce veți vedea pe aceste slide-uri și spuneam că aici e un model teoretic, da? Un exemplu prin care doar conectându-te la sistem poți să ajungi să faci peste 200 de lei pe lună, doar că ai schimbat locul și modul cum îți faci cumpărăturile. Adică în loc să te duci la magazin și să cumperi și de la N magazine, da? Sau chiar dintr-un singur loc, dar acela niciodată nu o să spună, uite, ai o ciocolată de Crăciun că ești clientul meu fidel. Aici cumperi din propriul tău magazin, pentru că este afacerea ta și ai tot interesul să iei produsele din propria ta afacere și mergem mai departe. Evident că împreună cu persoana care te-a invitat și care îți devine automat îndrumătorul tău și cu echipa, poți arăta această oportunitate la cât mai multe persoane. Vor fi persoane care spun nu, vor fi persoane care vor spune da. Practic ne ocupăm de acele persoane care ne spun da și construim împreună o rețea de consumatori. Vei pune întrebarea, ok, și eu va trebui să vând produse? Răspunsul este da, dar iată cum o vei face. Nu mergând cu o sacoșă în tot orașul tău sau cu un tir de produse în toată țara, ci de pe pagina ta vei trimite un link de înregistrare către persoanele care spun nu vreau să construiesc afacerea, în schimb vreau să fiu client. Îmi plac produsele, le iubesc, le știu, le cunosc, vă asigur că sunt oameni care caută aceste produse, da? Și pur și simplu trimițând linkul, devine clientul tău. Persoana se înscrie, își dă comanda de produse și practic tu ajuți să-i dai informațiile potrivite de a consuma la modul cel mai eficient produsele. Deci, la modul acesta facem vânzare de produse, da? Pentru că vedeți acolo volum personal 300 de puncte, din care 50 de puncte ar fi consumul tău lunar, da? Și 250 de puncte vânzări către clienții înregistrați.
și practic nu duci tu produsele la persoană, în felul acesta ne putem extinde în toată țara și în afara țării. Ieri vă spun că am înscris pe cineva din Spania care mi-a spus copiii mei se află în Elveția. Ok, am trimis link-ul și pentru site-ul elvețian. Deci iată cum ne putem extinde în orașul nostru, în țara noastră și în afara granițelor, doar povestind despre această oportunitate. Tocmai de aceea vreau să vă arăt, să-ți arăt acest plan la modul acesta, citind aceste slide-uri, ca să-ți dai seama că și tu poți să faci asta și nu e nicio filozofie în a citi niște slide-uri. Aici e un model cum poți ajunge la 9%, înseamnă aproximativ 1000 de lei pe lună și dacă ești o persoană ambițioasă, poți lucrul ăsta într-o lună, maxim 2, da? Dacă în fiecare zi vei face lucrurile cu conștiinciozitate și cu determinare, da? Să îi informezi cât mai multe persoane despre ceea ce ai început tu. Și mergem mai departe, rețeaua se mărește, pentru că vor fi din persoanele pe care tu le-ai adus și persoane care vor și ei să dezvolte mai departe, nu doar clienții înregistrați. Aici exemplu este cum poți să ajungi la un nivel de 15%, adică 4.000 de puncte lunar și asta înseamnă aproximativ 3.500 de lei în luna respectivă. Și cel mai râvnit nivel pe grila de bonus este de 21%, respectiv 10.000 de puncte într-o lună, pentru că punctele nu se cumulează de la o lună la alta. Asta înseamnă o rețea stabilă care consumă regulat produsele, nemergând tu să-i duci produsele, ci firma de curierat distribuie produsele fără taxe de curierat. Și în acest model, așa cum este desenat aici, practic poți ajunge la 8.000 de lei pe lună, ceea ce mi se pare un venit minunat în România, cu o afacere flexibilă, cu timp flexibil, peste orele tale de program, chiar dacă ai copii mici, se poate face oricând, pentru că poți să trimiți link-uri când familia se odihnește, poți să faci lucrul ăsta într-un moment de pauză, poți să trimiți această înregistrare dacă crezi că îți place și este în consens cu valorile tale altor persoane și din 10 persoane la care tu vei trimite această informație, îți garantez că 2 vor spune da. Persoane care au înțeles că e important să consume produse valoroase și să facă și bani în acest mod. Și trecem mai departe, avem denumiri de pietre prețioase. Aici sunt doar 3 dintre ele, platină, smarald, diamant. În România există 10 și sute chiar de platine, deci nu e ceva ce nu se poate atinge. Pentru mine a fost suficient să văd la un seminar o singură persoană și am spus că dacă acea persoană a putut și eu pot, evident cu perseverență și cu focalizare pe această idee de afacere. Totul devine posibil când tu îți dorești foarte tare, când există o dorință arzătoare. Vedeți, la platine sunt aproximativ 10.000 de lei pe lună, la smarald aproximativ 20.000 de lei pe lună, la diamant sunt aproximativ 40.000 de lei pe lună. Și ceea ce este interesant la acest slide, și cred că e foarte important, nu cred, acest slide este cel mai important, este această plată de conducere de 6%. Pentru că în momentul în care un partener atinge și el nivel de 21%, pentru că plata se face prin diferență de bonus, ultimul intrat este primul plătit, iar practic bonusul tău va veni prin scăderea achitării bonuselor partenerilor tăi, în momentul când cineva din afacerea ta atinge 21%, pentru că nu mai e un alt nivel pe grilă și este ultimul, 21 minus 21 înseamnă 0, dar, practic, tu vei lua, într-adevăr, diferență de bonus este 0%, dar plata de conducere va fi de 6%. Înseamnă aproximativ 800 și ceva de euro pe lună și aici am ajuns la ceea ce spuneam la început, cum această afacere ne duce în cadranul din dreapta de a deveni proprietar de afaceri și investitor, pentru că deja de aici creăm active. De fapt, eu aș pune egal între această plată de conducere de 6% egal un activ. Cu cât mai multe plăți de conducere vei avea, cu atât mai multe active vor fi pentru tine. Și mai mult decât atât, aceste active le poți diversifica în continuare ca alte și alte surse de venituri. Dar nu este subiectul zilei de astăzi.
Și trecem mai departe. Care este parteneriatul către afacerea de succes? Spuneam, echipa ta care te sprijină, te îndrumă, te ajută, îți pune la dispoziție toate elementele, toate informațiile pe care le-a acumulat și, evident, experiența care e foarte importantă. Practic, îți dăm toate secretele ca tu să mergi direct, pentru că ai înțeles, relația noastră este câștig-câștig. Dacă tu ai succes, și eu sau persoana care te-a invitat să vezi această idee și ea are succes. Și atunci este firesc să dăm cea mai bună informație către tine. Compania care ne pune la dispoziție toate aceste produse, bonusurile, logistica, curieratul, toate plățile pe care le primim și călătorii de 5 stele, și spun asta cu mâna pe inimă pentru că eu din 2005 călătoresc cu această companie, se numește Amway, este un colos la nivel mondial, este prezent în peste 100 de țări și teritorii și pe mine mă fascinează cu oameni de toate tipologiile, de toate vârstele, de toate pregătirile și cu multe pregătire și cu pregătire puțină, nu contează, au reușit în acest business. Și este o afacere la îndemâna tuturor. Să pornești o afacere cu 108 lei și la un moment dat să ai o firmă cu profit uriaș, mi se pare senzațional. Iar limita este doar cerul. Pentru că de regulă noi ne punem limite, din păcate, și ar trebui să te agăți foarte tare de persoana care te-a invitat și să întrebi ce am eu de făcut concret, învață-mă ce trebuie să fac. Pentru că da, sunt niște pași de urmat, foarte simpli de altfel, noi toți am făcut lucruri mult mai grele în viața asta și vei afla strategia. Iar miza în afacere este libertatea. Pentru că odată ce obții venituri reziduale din active, care lună de lună îți produc bani, da? Din acel moment tu te simți o persoană liniștită, așa cum noi acum în timp de pandemie am stat la adăpost pentru că Amway a plătit în toate țările și când a fost tsunami, și când a fost război, pentru că da, are 60 ceva de ani, în 60 ceva de ani s-au întâmplat multe pe planeta asta. Și acum, în timp de pandemie, Amway ne plătește fix pe data de 10, bonusurile ne intră, o regularitate de ceasornic elvețian ne intră în cont. Ceea ce mie îmi dă siguranță, îmi dă încredere, îmi dă speranță și pot împărtăși această speranță și idee cu cât mai multe persoane pentru că știu ce am primit eu. Și până la urmă este o misiune, să dau mai departe ceea ce eu am primit ca să ajut cât mai multe persoane. Și mai este Network21, o organizație la nivel mondial, este în peste 36 de limbi, cu o platformă, o aplicație pe telefon, se numește N21 Mobile. Odată ce te-ai înscris la Amway, ai acces gratuit timp de o lună de zile la această aplicație și pur și simplu asculți în timp ce faci mâncare sau dacă ești o mămică tânără și nu ai timp, în timp ce dorm copiii sau în acei timp morți, cum spun eu, când conduci mașina, de exemplu, pune o înregistrare audio și vei învăța și te vei inspira de la oameni care au reușit. Aici sunt practic performerii din această afacere, oameni care ne învață pas cu pas ce ai tu de făcut. Și în loc să stai cu îndrumătorul și să tot spună ce trebuie să faci, asculți o înregistrare care te învață efectiv munca, cum este să o faci așa la modul cel mai concret. Eu ani de zile am stat cu creionul în mână și am învățat de la mentorii mei, de la profesorii mei, de la oamenii de mare succes din această afacere. Încearcă să înveți de peste tot. Și vei acumula foarte multe informații. În momentul în care ești foarte profesionist și știi să dai informație profi, automat oamenii vor veni după tine. Vei radia pur și simplu și vei străluci, iar oamenii vor vedea în tine un lider adevărat pe care îl pot urma. De fapt, dă-ți voie și să ai acces la cunoaștere. Cunoașterea e la îndemână și în felul acesta poți vedea ce minunății poți să faci tu și că într-adevăr în tine există un uriaș fantastic. Pe de altă parte, avem cărți, o carte lunară recomandată de către Network21, cărți de dezvoltare personală care ne-au ajutat pe toate laturile vieții,
Și știu că în acest moment se accesează și sunt la îndemână foarte multe programe pe internet de educație financiară, de educație, de toate tipurile, de dezvoltare personală în general. Așadar, fă și acest pas, accesezi Neto21 și descoperă ce avem noi aici. Și din alt punct de vedere, avem și întâlniri. Am început să ne desfășurăm fizic, ceea ce este extraordinar. Avem întâlniri de tip BBS, o dată pe lună, Building Business Seminar, avem întâlniri de tip Weekend Seminar, sunt 3 pe an, care durează 2 zile în diverse orașe din țară și vei vedea acolo amploarea acestei afaceri, siguranța că și tu poți să faci această afacere, încrederea și speranța că și este pentru tine această afacere, că da, și eu pot să o fac. Așadar, avem o strategie care a trecut proba timpului și întrebarea de final ar fi cum ar fi să funcționeze și pentru tine. Eu îți doresc multă înțelepciune, o decizie corectă, nu fi grăbit sau grăbită în a spune nu sau da, ci analizează. Ia informații, stai de vorbă cu persoana care te-a invitat, pune întrebări, află cât mai mult, citește din surse sigure și în momentul în care te-ai decis, ai luat hotărârea și construiești această afacere, pentru că e mai bine să sapi fântâna când nu ți-e sete și să faci lucrurile în avans, ca atunci când va veni momentul să spui, iată de ce am construit eu această afacere, să ai răspuns. Am construit această afacere pentru că aveam nevoie de. Poate să-ți ajuți copiii, poate părinții, poate pentru timp de calitate, poate îți dorești o casă, poate o mașină și așa mai departe. Sau libertate financiară, de ce nu? Sau călătorii de vis, de ce nu? Așa că, indiferent ce-ți dorești, eu spun că absolut toate visurile tale pot deveni realitate cu această oportunitate, care poate să fie afacerea ta, care să te ducă la un mare, mare succes. Îți mulțumesc că ai fost cu mine, închei în acest moment și îți doresc mult, mult succes în tot ce faci și multă sănătate. Mulțumesc!